cursurile se bazează mai mult pe jocuri, pe creație, dezvoltă în primul rând latura creativă a copiilor. Metoda de predare este una care să ne facă să nu privim limba franceză ca pe o limbă foarte grea de studiat, lucrul adevărat. Trei angajați pe care i-am avut, absolvenți de cursuri de la Institutul Francez, m-au făcut să angajez și alte persoane care au absolvit acest curs. Cursurile de franceză le fac pentru a-mi îmbunătăți în primul rând cunoștințele de limba franceză, cu perspectiva unei eventuale plecări în străinătate. Mult mai târziu, după 15 ani, s-a dovedit că este și benefic. În momentul în care am avut nevoie de un atestat de limbă, pur și simplu am venit cu diploma obținută aici și am obținut un atestat de limbă necesar la înscrierea la doctorat. Girouette, juge, journal, Pijama. pyjama. Film. Asta e partea mea preferată.